aceasta. Nu. Aici noi o să fie o cascadă decorativă care face referință la Marea Sarmatică. Este o mare foarte veche care raportă aici cândva cu 20 de milioane de ani în urmă. Din păcate, în momentul aceasta mare, aici, pe teritoriul Republicii Moldova, în schimb, este mare de vin de la Milești Mici, deși vă invităm cu mare drag. O să pornească deja cascada într-un mod mai intens. Este o sursă naturală subterană de apă, care se adună în cistele și pompează la noi sub formă de cascadă. Apropo, singura cascadă subterană din întreaga Republică Moldova. Am ajuns pe strada Codru și este un cupaj dintre două vinuri, Cabernet Sauvignon împreună cu Merlot. Wow, cum miroase aici! În apropiere este chiar și îmbutelierea. De acest motiv chiar și simte atât de mult vinul în secțiunea aceasta.